funcția de consilier local, formațiunea politică a Partidului Național Liberal, doamna la Angela, care vreau să depune jurământul, nu, până la validare mai trebuie să spună, este format. Nu mai știu. Da, și cât a propus, deci comisie este avizul comisii favorabil, acum... Votul dumneavoastră, atunci cine e pentru? Delegatul validare, abținere? Unanimitate. Unanimitate. Din cauza... Nu, ortodoxă, da. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Cârșova, județul Constanța. Dumnezeu să-mi ajute. Așa să ne aștept Dumnezeu. Unde șampania? imediat. Promit că doamna viitoare a fost discursul. Putem să dea. La fel. Nu și colegilor care au văzut exterior, mă rog, înainte, care aici să nu știu aceste și care să facă așa. Corect. Da, am epuizat primul de ordinea suplimentară, deci mai atunci la ordinea normală, numărul 1. Aprobarea bugetului inițial al anul 2020. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului inițial al Cârșova pentru anul 2020. Hotărăște. Articolul 1. Se aprobă bugetul local de venituri și cheltuieli pe anul 2020 la venituri cu suma de 22.454.490 de lei, la cheltuieli suma de 24.230.825 de lei, sumă ce include parte din fondul de români din la data de 31 decembrie 2019, respectiv suma de 1.776.335,51 lei, repartizat pentru acoperirea cheltuielor de investiții ale secțiunii de dezvoltare pe obiective de investiții încompătate cu anexa numărul 1. Articolul 2. Se aprobă bugetul de instituțiilor de subordinare statului de cultură cu sportiv viitor și sau Cârșova, care fac parte integrală din proiectul hotărârii conform anexei numărul 2. Articolul 3. Hotărârea va fi comunicată compatriotelor și instrumente interesate și va fi dată la cunoștință publică prin afișare. Acesta este proiectul pe care l-am trimis de consilier. Da. Ulterior, doamna Măzica, pentru că va trebui să le știm. Întâi de toate, în seria scuze, că sper să mă fac înțeleasă. Față de bugetul pe care dumneavoastră l-ați primit, au intervenit niște modificări pe motiv că au fost primite, a fost primită suma de 1.418.000, sumă compusă din 800.031 lei cheltuieli materiale pentru școli, că știm că zilele trecute a fost aprobată legea cu costul standard pe ele și de-abia ieri după amiază ni s-au comunicat aceste sume, iar suma de 610.000 au fost venite pe proiectul admis. Suma de 528.000 reprezintă 400.700 prefinanțare pentru UAT și 28.000 cerere de rambursare, deci bani pe care i-am solicitat noi, iar diferența până la 601.000 reprezintă cereri de plată ale școlii gimnaziale numărul 1 și grădinița Tipiti. Acesta este motivul pentru care bugetul a trebuit să fie actualizat. Astăzi am lucrat la el, eu am un proces verbal, de fapt un raport de specialitate, dacă vreți eu pot să vi-l dau să vă uitați, dar în mare parte astea au fost sumele. Nu, am zis să le comunicăm în ședință. Așa cum... Deci diferența față de ce și după aceea voi citi proiectul final, urmare activității de direcția economică posibilă de astăzi. Diferența apare efectiv în sumele primite, cum a spus doamna Rudica pentru școli, indicată pe care i-am primit când i-am primit și banii care au susținut pe proiectul cu administrația.
Atâta fiind spuse, voi citi proiectul final, după care discuții, întrebări și discuții. Articolul 1. Se aprobă bugetul local de venituri și cheltuieli pe anul 2020 la venituri cu suma de 20.872.629 lei, la cheltuieli cu suma de 25.648.954 lei, sumă ce include parte din fondul de lume există la data de 31 decembrie 2019, respectiv suma de 1.776.335,51 lei, repartizat pentru acoperirea cheltuielor de investiții ale secțiunii de dezvoltare pe obiective de investiții încompătate cu anexa numărul 1. Articolul 2. Se aprobă bugetele instituțiilor din subordinea Casă de Cultură, plus sportiv viitorul Cârșova, care fac parte din integrată în persoana hotărâre cu vola listei numărul 2. Aici am venit o modificare puțin mai detaliată despre spital. Pentru Spitalul Roșinesc Cârșova se aprobă suma de 333.000 de lei, reprezentând transferul între unități ale administrației publice locale, suma de 15.000 de lei cheltuiți prin reparațiile și suma de 374.914 lei aparținând secțiunii de dezvoltare pentru obiectivele de investiții. Articolul 3. Hotărârea va fi comunicată compartimentelor și instituțiilor interesate și va fi adusă la cunoștință publică prin afișare. Da. Înainte de a da cuvântul dumneavoastră care vreți să comentați sau să întrebați, întreb cu doamna Lutica, e de la Danțură sau de la Gripu? De la Danțură, mai ținut cu Danțură. Păi da, că primul caz de român a fost în avionul în viacul ăla. Ei, dă nu cu, dacă era de Gripu, era și eu. plecat. Am primit oferte de măști pe e-mail de asta. Dar discuții pe baza acestui proiect. Era fost spus la concurs de nu. Asta e gripă de-a noastră, numai aia de la coronavirus. Da, ce pot să menționez aici este că detalierea pe fiecare capitol, așa cum știm, bugetul este alcătuit din venituri și cheltuieli. Veniturile au fost fundamentate și înregistrate exact așa cum prevede legea 273, apropiate de încasările sau realizatul veniturilor de anul trecut. Pentru că legea spune că dacă 3 ani consecutiv încasările sunt sub 97%, atunci veniturile pentru bugetul anului următor trebuie să fie aproximativ egale cu cele de anul trecut. În funcție de aceste venituri, așa cum a menționat și domnul primar, care sunt în sumă de 23.872.629 lei, au fost bugetate și cheltuieli. Cheltuieli care, după cum se vede, sunt mai mari cu partea care se regăsește în fondul de normare. Ele trebuie bugetate, iar veniturile vor apărea concomitent sau pe măsura realizării cheltuielii. Așa cum știm, bugetul este împărțit în capitole. Detalierea o am la partea de raport. Pe fiecare capitol în parte avem titlul 1, cheltuielile cu salariile, titlul 2, cheltuieli cu bunuri și servicii, titlul 57, unde avem cheltuieli cu asistență socială, acolo unde este cazul, și, bineînțeles, cheltuielile de capital. Sumele au fost detaliate, cred că le-ați văzut, nu știu dacă este cazul să le mai prezint. Dacă există întrebări, sunt solicitate. Și pe ce ați la conținutele, cred că nu ar fi întrebări pentru ce am făcut modificări de formarea. Da, modificările sunt prinse și le-am amintit la început. Deci este vorba despre cheltuielile materiale pentru școli. 801.031 sunt cheltuielile totale, împărțite în mod egal pe cele 4 trimestre ale anului, cam 200.000 de fiecare trimestru. Acum fiecare școală, în funcție de numărul de elevi și de... Față de anul trecut, cum e procent? Mai mare? Sunt mai mari, da. Costul standard. Da. Că de regulă... Agenda 454 au surpriza plăcută să primesc foarte mult bani, recunosc asta, dar îmi primesc ultim. Nu. Până te lasă vara, știi, au vrut ca reparații. Nu așa,
știu că are atâția ani de zile și îmi veneau bani în decembrie, zice cheltuiți, că dacă nu, ești tot organizat. Mai ales în vară, că faci lucruri reparații, de exemplu, grăvieri, știi ce asta. Sunt împărțite în mod egal. Acum fiecare școală, în funcție de suma pe care o aveam alocată pe trimestru, se stabilește și iarna e combustibilul, vara este reparare, igienizarea școlii. Da, asta a fost întrebarea. Deci mai mare bine. Alte discuții, trebuie. Dacă nu, spun la vot acest proiect. Cine este pentru? Mulțumesc. Abțineri. 2 abțineri, parcă am numărat eu, împotrivă. Înseamnă 15 pentru, dacă mergem pe diferență. Nu? Și mă scuzați, cum număra unul așa repede? Da, cum număra așa repede picioare de la oi pe un tren? 2, 277. Și foarte simplu, număr picioare și îmi la 4. Așa. Mai ușor să ne vede așa. Proiect de hotărâre prin aprobarea casei de mijloace de gestiunea orașului Cârșova. Hotărâre, articolul 1. Se aprobă casarea mijloacelor fixe care au un grad de uzură de 100%, în valoare de 48.879,04 din gestiunea orașului Cârșova, conform cu numărul 1, care face parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 2. Tot va fi comunicată tuturor compartimentelor și tuturor interesanți. Acest proiect de hotărâre intervine în urma inventarierii obligatorii care se face la data de 31/12/2019. Comisia de casare, care a fost desemnată prin decizie la începutul anului, a constatat că sunt mijloace fixe în valoare de 48.879 de lei, care trebuie scoase din funcțiune. Anexa cuprinde 6 containere de gunoi, o cameră video, autoturismul Cielo, care este într-un stadiu avansat de degradare, 2 mopede Sprinter și un telefon Samsung. Da. Dacă sunt discuții, întrebări, dacă nu, pun la vot acest proiect, cine este pentru? Abțineri, 3 voturi, nu 3. Împotrivă înseamnă că merg 13. 13 pentru. Proiect de hotărâre prin aprobarea programului anual de finanțare nerambursată din bugetul local al orașului Cârșova în condiții de lege numărul 350/2005 pentru anul 2020. Hotărâre, articolul 1. Se aprobă programul anual de finanțare nerambursată din bugetul orașului Cârșova pentru activități non-profit de interes general în condițiile legii 350/2005 și a hotărârii de guvern 1470/2002 pentru anul 2020, politica care face parte integrală din prezenta hotărâre. Articolul 2. Primarul orașului Cârșova, prin aparatul de specialitate, respectiv Direcția Buget General de Contabilitate, va duce la îndeplinire prevederile prezente hotărâre. Articolul 3. Prezenta hotărâre se va comunica compartimentelor de specialitate interesant. În concordanță cu legea 273/2006, cu legea 350/2005, cu OUG 34 și OUG 57, suntem obligați ca sumele pe care le prevedem pentru ONG-uri și reprezintă finanțări pentru diverse activități, aici sunt prinse și cultele religioase, suntem obligați să adăugăm într-un HCL separat sumele pentru cluburile sportive și pentru cele 4 biserici. Aceste sume sunt deja prevăzute în buget. O să vă amintesc, pentru sport avem, o să menționez, pentru sport avem 24.400 alocat, pentru tineret 1.500, iar pentru culte religioase suma de 20.000 de lei. Dar care 4 biserici? Dacă ești cultea, că cea Jamia? Sunt cele două, nu, biserica din port, biserica Constantin și Elena, biserica de la Valul Unii și de la Piață. Da. Aceste finanțări se alocă în 2 tranșe, în funcție de activitățile pe care le desfășoară cluburile. Întrebări urma de acestui proiect. Dacă nu sunt, atunci spun aprobările noastre acest proiect. Cine este pentru? Abțineri?
2. Împotrivă, nu mai cred că toată lumea a votat. Deci avem 14. Proiect de hotărâre privind realizarea programului social local de ajutorare a persoanelor aflate în dificultate. Hotărăște articolul 1. Se aprobă programul social local de ajutorare a persoanelor aflate în dificultate în structura prevăzută în anexa 1, care face parte integrată din prezentul proiect de hotărâre. Articolul 2. Condițiile de acordare a ajutorului prevăzute în anexa 1 sunt stabilite în anexa numărul 2, care face parte integrată din prezentul proiect de hotărâre. Articolul 3. Aplicarea programului social local de ajutorare a persoanelor aflate în dificultate se face de la data adoptării proiectului de hotărâre, în limita sumelor speciale din bugetul local, prevăzute la capitolul asistență socială. Articolul 4. La data prezentării hotărârii se aprobă și alte dispoziții contrare. Articolul 5. Prezenta hotărâre se va comunica instituțiilor și compartimentelor interesate și va fi adus la cunoștință publică prin afișare. Da. Secretară de nu? Da. Deci actualul program social local a fost adoptat în anul 2012. Un salariu minim brut pe țară era de 700 de lei. Între timp s-a tot majorat salariul minim brut pe țară, anul acesta a fost de 2230 de lei și am considerat necesar a modifica și limitele de venituri până la care se pot acorda aceste forme de sprijin. În mare s-au păstrat formele de sprijin din actualul program social local. Am renunțat la facilitatea acordată la creșă, pentru că legea creșelor acordă o facilitate mult mai avantajoasă față de acel program. Adică părinții pot plăti cel mult 20% din costul mediu din. Am majorat ajutorul de deces de la 300 de lei la 500 de lei de persoană. Am mai prevăzut aici și o facilitate pe care o acordam și nu era prinsă în programul social, adică se ocupă de lemne de foc pentru persoanele în situații critice de viață. Situații critice ce vor fi demonstrate prin analiza socială. Ocupă, adică am cuantificat undeva la 0,7 neclicul. Aproape de care de dânsul e mai de portfel. Acum, cred că e ok, nu? Da. Oamenii din Zărbă și nu pădărem, dar nu cred că cuantifică 0,7 neclicul. Da. Ce mod odată pe an se poate acorda forma? Da, o singură dată. Dacă sunt excepții, atunci, pentru situații critice, prin anchete sociale și documente justificative, putem să acordăm. Însă legea 416 prevede acest ajutor și de la bugetul de stat, tot o singură dată. Deci vreau să fie foarte clar, nu sunt criterii de asta, nu sunt niciun criteriu. Nu, vă spun așa, nu sunt pentru persoane, pentru lucruri de ajutor social. Așa se înțelege. Nu, foarte clar, nu, aia și spus. Pentru ajutorarea persoanelor aflate în dificultate. Și aici ne vom referi pe agricultură socială, pentru că ajutoarele sociale sunt prevăzute foarte clar în legea 416, sunt alte criterii, altceva. Deci, ca să nu veți de confuzie, aici sunt de persoane aflate în dificultate, din punctul meu de vedere, însemnând bătrâni, mame cu copii până în 7 ani, persoane cu handicap și ce mai... De ce? Pentru că multe persoane, ca urmare a creșterii salariului de economie, nu se mai încadrează la ajutorul de încălzire. Asta a fost, de fapt, motivul pentru care am venit și am actualizat raportul de la nou salariul de economie. Și prețul materialelor nu și-au a crescut mult. Și brichetele alea au dublat prețul de la marcă, care erau într-un an cu dublu. 15. Ajutorul de încălzire s-a pus până la... Vreau să vă spun că am primit o specială din partea unei doamne, unei bătrâne, și pentru că, da, are 700 de lei. 704, pensia oficială. Deci are 704 lei și pentru că erau, da, pentru că are 4 lei peste cei 700 de erau înainte, nu se încadrează. I-am spus că voi ține această solicitare până când se va aproba, dacă se va aproba, și în momentul în care se va aproba, se încadrează și o vom putea ajuta. Deci, pentru 4 lei, pentru că a crescut salariul de economie. Da, bine că mai cresc amenzi de salariu, așa era o de circulație în prețul. M-a înghețat de cam. Da, da, depinde de viață cu un an de zile sau o cam. Bine îmi pare. Vreau să nu stau numai, am înghețat. Se poate îngheța pe sământ. Dar n-a descris să vă afla că am de venit, am de 10.000 de euro. Apropo de asta, un copac de-a crescut în Austria, 50.000 de euro amendă. La noi ia buchierul și n-are nimic.
Dacă mă discuții să spun, scuzați. Pe baza acestui proiect, întrebări, clasificări, suplimentari. Eu vreau să întreb, deci eu o chestie de curiozitate, apropo de alocare, să zicem că, da, am lovit de chestia asta, dar nu vorba de mine personal. Acum ceva timp, în ajutoarele care se acordau, persoanele aflate în dificultate, prin asistența socială, bătrânii erau susținuți inclusiv cu pentru că este o problemă reală. Deci cei care sunt mobilizați la PAS, pentru este destul de scump și ajutorul care se dădea atunci era de real folos. Mai există undeva. Acela a fost un program cu finanțare europeană, acceptat prin programul SPATE. Un an și 8 luni a durat acest proiect, în cadrul căruia era această formă de 2009-2010. 2006-2008. Am avut centru de informare și consiliere cu finanțare tare. Deci în acest proiect am reușit să facem multe lucruri frumoase, într-adevăr, dar din păcate acum nu mai sunt acele finanțări frumoase și chiar în folosul, Adică nu știu, mă gândesc celor nevoiași. nu destul de menționat mai mult pe copii chestia asta și cred că Da, și adulții și dar nu toți. Eu m-am referit la aceea parte de Ideea este, mă rog, aici nu știu tot. Sincer, am înțeles ideea și nu știu, ca să dăm aici stabilim, practică, o de bani, o să le cumpărăm noi pentru. Noi le dăm banii de acolo și vor dori să și-a poate, nu vreau să dezvoltat. Dacă nu mai sunt discuții, spun acest proiect la aprobării dumneavoastră. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Deci avem 16 pentru. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de acțiuni privind serviciile sociale, administrative și finanțate din bugetul Consiliului Local al Sfârșitul pentru anul 2020. Hotărăște. Articolul 1. Se aprobă planul de acțiune privind serviciile sociale, administrative și finanțate din bugetul Consiliului Local al orașului Sfârșitul pentru anul 2020, conform anexului numărul 1, care face parte integrală din prezenta hotărâre. Articolul 2. Ducerea la îndeplinirea prezentei hotărâri se încreditează primarul orașului Sfârșitul prin Direcția Publică de Asistență Socială. Articolul 3. Lucrarea va fi comunicată compartimentelor și microrilor interesate pentru conformare și va fi la costul public financiar. Serviciile sociale pe care le furnizăm sunt serviciile de îngrijire la domiciliu, Centrul de zi pentru copii, servicii oferite în cadrul creșei Târșova și serviciile sociale integrate în cadrul proiectului Acțiune. Pentru anul acesta ne-am propus înființarea unui centru de zi pentru copii cu dizabilități, având în vedere protocolul încheiat cu AJP Constanța, care are în vedere accesarea unor fonduri structurale nerambursabile pentru această categorie defavorizată. Acum sperăm să reușească să acceseze aceste fonduri în care noi vom fi parteneri. Discuții, întrebări? Dacă nu, dacă era pregătit, spun aprobării dumneavoastră acest proiect. Cine este pentru? Mulțumesc. Abține? Împotrivă? Nu văd. De 16 pentru. Da, am o idee, am scuze acum. Eu am văzut întâmplarea, de multe ori, apropo de pierderi și cu asta, că cumpără pe maximum cu bancurior. S-ar putea ca cineva să intereseze cei care au nevoie să cumpere mai ieftin, dacă vrea să facă un serviciu. Trebuie să fie un furnizor care livrează o cantitate mai ieftin, ca să vină și prima de cum am văzut de multe ori discuții, dar ce vine dumneavoastră? Da, acolo știți că comandă sau ceva. Sunt mai ieftin că comandă să ai tu. Dar nu am știut nicio întâmplare a să văd. Da. Și atunci nu vor mai fi schimbat. Proiect de hotărâre prin aprobarea și însușirea inventarului bunurilor care au trebuit domeniul privat al orașului Sfârșitul la valoarea de 13/2019. Înseamnă, doamnă, că... La mine numărul 7. Da. Am trecut ca și nu m-am votat. Proiect de hotărâre privind aprobarea și însușirea inventarului bunurilor care au trebuit domeniul public al orașului Sfârșitul la data de 13/2019. Da, domeniul public. Da. Articolul 1. Se aprobă și însușește inventarul bunurilor care aparțin domeniul public al orașului Sfârșitul de Constanța la data de 13/9/2019 și actualizat la data de 31 decembrie 2019, întâlnire cu Comisia de Inventariere potrivită cu dispoziția 85/2019 a Consiliului Orașului Sfârșitul, conform anexului numărul 1, care face parte integrată din prezenta hotărâre.
Articolul 2. La data intrării în vigoare a prezentării hotărârii și celelalte aplicabilitatea hotărârea Consiliului Local numărul 41 din 28/3/2019. Articolul 3. Primarul orașului, prin compartimentele de specialitate, va asigura ducerea la îndeplinirea prevederilor prezentării hotărârii. Articolul 4. Secretarul general al Unității Administrative Teritoriale va face public conținutul prezentării hotărâri în procedura fișierii și va înainta copii după acesta compartimentele de specialitate, precum și instituției prefectului județului Constanța. Discuții, dacă întrebări. Nu, aici nu se pare. Asta nu. Asta spun apropo din asta. Cine e pentru? Mulțumesc că abțineți. I-am văzut împotrivă, nu știu ce. Următorul cu domeniul privat. Privind aprobarea însușirii inventarului cu loc al domeniului privat, al așteptării și valoarea de 31/12/2019. Articolul 1. Se aprobă și se însușește inventarul bunurilor care aparțin domeniului privat al orașului Cârciu, la Constanța, cu ocazia inventarierii efectuată la data de 31/12/2019, întâlnită de Comisia de Inventariere Consiliului prin Comisia numărul 862 din 15/10/2019, acum al orașului Cârciu, conform anexelor care fac parte integral din prezentarea hotărârii. Articolul 2. La data intrării în vigoare a prezentării hotărârii, justificat de aplicabilitatea hotărârea Consiliului Local numărul 49 din 28/3/2019. Articolul 3. Primarul orașului, prin compartimentele de specialitate, va asigura ducerea la îndeplinirea prevederilor prezentării hotărârii. Articolul 4. Secretarul general al Unității Administrative Teritoriale va face public conținutul prezentării hotărâri în procedura fișierii și va înainta copii după aceasta compartimentelor de specialitate, precum și instituției prefectului județului Constanța. Dacă sunt discuții, deci Diferențe sau nu? Raport diferențe? Nu. Deci rezultatele inventarierea atât critică cât și faptică s-a verificat cu registrările din contabilitate. În cadrul domeniului privat au fost inventariate terenuri în valoare de 2 milioane și 700. Nu. Sau la public de identificate terenuri care... Nu. Deci nu s-au constatat minusuri sau plusuri în inventar. Dacă mai sunt intervenții. Dacă nu, cine este pentru? Abțineți, doamna președinte, nu? Împotrivă? Numărul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea investiției amenajării spațiului verde în orașul Fășoveț, Constanța, fază de proiectare. Hotărâre. Articolul 1. Se actualizează indicatorii tehnico-economici pentru obiectivul de investiție amenajare spațiului verde în orașul Fășoveț, Constanța, fază de proiectare, conform anexei 1 la prezentarea hotărârii. Articolul 2. Secretarul orașului, secretarul general al orașului, va comunica prezentarea hotărârii persoanelor abilitate pentru ducerea la îndeplinire și instituției prefectului județului Constanța. După cum vă amintiți, în 2017 octombrie am depus hotărâre de finanțare la Sistem de Dezvoltare Regională Sud-Est în vederea accesării unui program pe ACTA 5.2 din Programul Operațional Regional, prin care am depus proiectul amenajării spații verzi la orașul Fășoveț, la județul Constanța. Am trecut în 2019 și s-a terminat contractul de la depunere stajului și studii de fezabilitate. La data respectivă, studiul de fezabilitate s-a făcut pentru două locații, 7.500 de metri pătrați pe locurile din blocurile ANL și încă vreo da, cam așa. Și încă 4.584 metri pătrați, zona Casa Amurgului, peste Calea Moraș, da? Amurg, ieșirea, conform titlului finanțator, după ce s-a terminat contractul de finanțare, cred că autoritate beneficiară am avut obligația ca în 2 luni de zile să facem documentația pentru atribuirea serviciului de proiectare, adică practic să facă documentația tehnică, proiect tehnic, sectoare de execuții, caite de sarcini, documentație pentru obținerea autorizației de construire. Licitația a fost câștigată la data respectivă de resurse ale proiect PRL, au făcut proiectul tehnic, documentația tehnică, pe care noi am primit-o la sfârșitul anului de trecut, am verificat-o și în urma procesului verbal de verificare calitativă și cantitativă, am putut să dăm ok-ul la documentația tehnică și am transmis-o către Agenția de Dezvoltare Regională, cred că acum vreo 2 săptămâni. Totodată, în obligația noastră este ca să și aprobăm actualizarea indicatorilor tehnico-economici. Ce pot să vă spun? Că la data de punere proiectului la Hotela de Consiliu Local 172
2012-2017, Valea totală obiectivului de investiție a fost la faza studiului de fezabilitate cu TVA 5.996.133,90 lei, iar fără TVA 5.045.500,86 de lei, iar acum, în urma realizării documentației tehnice, valoarea este puțin mai mică. Valoarea totală a proiectului cu TVA este 5.441.020,62 lei, iar valoarea de permisime de valoarea fără TVA este 4.656.319,85 lei. Având în vedere că trebuie să mergem mai departe cu proiectul, consider că este necesar să aprobat cofinanțarea în cazul proiectelor operaționale și regionale cu 2%. Dacă sunt întrebări, comentarii, dacă nu sunt, atunci am crezut că vreți ceva. Am crezut că dacă nu, supun aprobării dumneavoastră acest proiect, cine este pentru? Abțineri? 2 împotrivă? Nu, deci 14 pe 14 la 2, da. 2 abțineri. Proiect de hotărâre privind aprobarea spației la licitație publică a unui teren în program de 1980 de pătrați, spațiul din Cardinalul Orașului Sfânt și la vederea construcției pentru amenajarea unui centru de antrenament și recuperare sportivă. Hotărăște, articolul 1. De aprobă spațiul la licitație publică, conform legislației în vigoare, în vederea construcției pentru amenajarea unui centru de antrenament și recuperare sportivă a terenului în suprafață de 1918 metri pătrați, situată din Cardinalul Orașului Sfânt, strada Revoluției, numărul 5A, având următoare vecinătăți. La nord, domeniul public orașului Cârșova, strada Revoluției, la sud, domeniul public orașului Cârșova, alie de acces, proprietate privată, firme și cablu și stat. La est, domeniul privat, orașul Cârșova, teren carte funciară 102.553. La vest, domeniul public orașul Cârșova, strada Gădinor, terenul orașului Cârșova, garaje. Articolul 2. Se aprobă care de stat și care face parte integrantă din proiectul de hotărâre. Articolul 3. Identificarea concursurilor va fi efectuată de cerințele planului urbanistic general al orașului și situația în vigoare. Articolul 4. Propria va fi comunicată compartimentelor și ministrilor interesate și va fi asta la discuție publică prin afișare. Dacă sunt întrebări, eram curios ce fel de antrenament, pentru ce antrenament, ce văd aici? Deci, având în vedere solicitarea... Recuperare poate și medicală. Da, nu, aici este sportivă. Este o solicitare din partea clubului Archiliat Cârșova. Este și un spunea de animal. Toată suprafața are undeva la 300 de metri. Acolo vrem să construim și un fel de informal, excepție suprafața respectivă. Diferența de teren unde, în plan, noi intenționăm pe asta la 8, nu 13, când am depus noi și locuri sociale și cu așa, facem și un complex sportiv acolo. Depășim orarea ambele, da? Nu putem face un complex sportiv. Încercăm un teren de uniformă la studiul primăvară, care se face de teren cu publicitate și se pun un vot regional. Asta este pentru taekwondo, sau nu neapărat. Recuperarea... Asta e o sală multifuncțională. Recuperarea de asta am întrebat și eu, de partidul. Antrenamentul mai mic. Dacă mai sunt întrebări, pe de-aia apuc și nu. Dacă nu mai sunt, supun la aprobări în acest proiect. Cine este pentru? Abține? Nu împotrivă? Următorul direcție acum la... Da. Privire participarea unei unități locative aflate în administrarea Consiliului Local și orașul Cârșova, strada Fabie, numărul 17, bloc F2, scara A, etajul 1, apartament 8. Articolul 1. Se aprobă repartizarea locuinței sociale disponibile, situată în orașul Cârșova, strada Fabie, numărul 17, bloc F2, scara A, etajul 1, apartament 8. Familie nominalizată în anexa 1, care face parte integrantă din prezenta hotărârii. Articolul 2. Hotărârea va fi comunicată compartimentelor și instituțiilor interesate pentru conformare și va fi așa la prezență publică prin afișare. Este vorba despre Elena Adriana, un copil în butică, momentan nu avem desfășurare
Comisiei de Locuințe, au lucrat și finanțare locativă dificilă, sunt trecerile cele mai mari. Dar mie, interesează și mie. Aici, da. Am văzut că i-au dat primarul din Gurea pentru că nu este natalitatea acolo. 16 de Nu e doamna eu acum pot să vă spun că 15 sunt vietul, dar n-am putut aici, ce să mai zic. Tot a trecut, dar aici, păi nu a plecat la băi. Eu am numărat 15 piese. A venit ce văd dacă acum că am știe. Mie dacă nu este... Tot a trecut, nu? Ce să mai zic? Dacă vreți să auză, nu eu, nu vreau. Deci hai să de ce piese. Deci nu m-ați scapă pe mine, sunt așa. 16, doamne. Privind aprobarea unui schimb de locuință de tip ANL aflat în administrarea Consiliului Local Cârșova. Hotărăște articolul 1. Se aprobă schimbul de locuințe de tip ANL aflat în administrarea Consiliului Local Cârșova. Persoane nominalizate la anexa la prezentat proiect de hotărâre familia C. Schimbul se efectuează la o garsoniere situată pe strada Gâșăriei, numărul 2B, bloc N3, etaj, parte, apartament 4, la apartament compus din două camere situate pe strada Gâșăriei, numărul 2B, bloc N1, etaj, apartament 14. Articolul 2. Hotărârea va fi comunicată compartimentelor și instrumentelor interesate pentru conformare și va fi adusă la cunoștință publică prin afișare. Este vorba despre Serarul Florin Dorel, două soții și 3 copii care stau în program familie, să intrați în apartament. Păi nu este. Important de ea mental, nu știu. 16 voturi pentru. De 16 voturi pentru, un administrator. Pentru, da. Proiect de hotărâre privind închirierea prin licitație publică a unor terenuri agricole situate pe Șantiarul și va aprobată de 100,5618 hectare. Hotărâște. Articolul 1. Se aprobă închirierea prin licitație publică a unor terenuri agricole situate în Ectarinal și Cârșova, conform anexei numărul 1 și anexei numărul 2, care fac parte integral din proiect de hotărâre. Articolul 2. Se aprobă caietul de sarcini care va sta la bază de procesul de licitație, conform anexei 3, care face parte integral din proiect de hotărâre. Articolul 3. Care începe primarul orașului Cârșova să termineze contractul de închiriere a terenului agricole. Vreau să spun că am făcut o modificare în care de stat și anume am eliminat așa simțanul pe fost genera posibilitatea până la 5 ani. Am lăsat la fiecare an de zile, se va scoate din nou la licitație, pentru a nu mai exista astfel discuții și pentru a se ști foarte clar dreptul și obligația pe care le-am implicat. Această discuție a fost data trecută de colega noastră la legislativ, cum și. Da, dar mai este o mică modificare privind caietul de sarcini, am spus. Vreau să am uitat un an. Da, și da, și am spus ca și termen, acum, în acest proiect de sarcini, ca și termen, am pus termenul de 1 septembrie 2021. Astfel încât ușor să mai venim cu terenele care vor expira acum în martie, aprilie, vom da la fel, să venim la acel an agricol. Da, să facem toate terenul ușor să facem un singur. Discuții pe baza acestui proiect.
Eu vreau să anunț că nu voi vota deloc la acest proiect, în niciun fel. Eu am avut și alte două propunere, pentru că are adus în discuție proiectul, să ne aduce în discuție propunerea, să se facă pe o perioadă de 5 ani, iar proiectul de pornire să fie 700 de lei. Tocmai ca și la data trecută, că legea spune pe un an de zile. Cu posibilitate condiționată. Dar contract în sine se face pe un an de zile. Ok, eu fac propunere de După 5 ani. Eu am întreb un lucru. Când se va scoate la licitație? Când e problema? Nu acum, pentru ăsta, la fiecare pozează. Anual 12 luni. 15 zile de când s-a fost votat hotărârea. Deci mâine dăm anunț și după aceea cât mai repede. Da, eu... Înseamnă să scoateți pe 2 ani de zile la licitație. Dacă a spus 20 septembrie 2021. Eu am o propunere. Eu știu că e un teren în litigiu și atunci nu contează numele. Și aș propune să scoată la licitație excedând acel teren care în litigiu și tot nivelul de la judecătoria. Pentru oricine. Știți că n-am mai spus chestia asta la trecut. Mi-aș fi pare morat, din oricine. Deci, dom'le, din 100 de hectare, unul litigiu. Hai să vedem ce se întâmplă numai în litigiu. Sau alte variante. Eu vă spun și am spus și nu am spus. Pentru că aici... Eu nu sunt avocatul. Nu, dar aici... Aici, poate înțeles omenește. A existat o formă de influență, de empatie vis-a-vis de. Am spus în ședința trecută că voi solicita și am solicitat amânare. Și eu vă spun că vom amâna acest proces până la calendele grecești. Pentru că vreau să vă arăt că sunteți într-o eroare totală, în ce vreau să vă spun că, indiferent dacă ne judecăm, indiferent cine va câștiga, cealaltă parte va face recurs, cu siguranță. Și se va prângi cât se va prângi. Motiv pentru care întreb acum pe domnul Bolan ce ești să dacă dumneavoastră să spunem vor pierde. Sau mai spunem altfel. Pierde primăria pe fond. Pierde să spunem că pierde primăria pe fond. Și vom face recurs. Ce veți face dumneavoastră după ce vă ați recursat? Veți cum să muta acolo? Nu. Ideea a fost să recoltăm în iunie. Nu mai interzis nimeni. Nu făcea la licitație și venea cine voia. De asta am și întrebat, m-am gândit și asta ca alternativă. Eu vă spun și domnul Bulancea, poate dacă mai trecut, poate confirm, dar oricine de aici. Eu vă spun că acest proces nu se va termina în iunie. Dar poate să tragă procesul. Ce spun, domnule, eu iau recolta în mai și mai și ante iunie la licitație. Eu am spus la data trecută. Știu, dar eu mai... Acum se putea organiza licitația, tot era bine. De ce este frică? Nu știu de ce nu este. Nu știu. Faptul că a fost acel Sibian, și veți vedea că nu va fi niciun Sibian. A fost tot cum am spus colegii de la Registrul Agricol. Și au luat cam mulțări. Da. Nu este niciun Sibian, coincidență că îi se spune Sibianul ăia din Cârșov. Așa e un... Și americanul că a stat în America. Eu vreau să vă spun acum și vis-a-vis de propunerea domnului Parasit. Aceasta să fiind de dreapta, mai liberală. Nu este o propunere liberală să merge pe 5 ani de zile, pentru că în momentul în care scoatem la an, sau dacă scoatem pe 5 ani de zile, s-ar putea peste 2 sau 3 ani să apară persoane care vor dori să ia ceva o spală diferent. Da? Și vor fi blocate și tocmai de această propunere care, da, din punctul meu de vedere, ca să inăm orice discuție. Nu încercăm ceva pe sub masă. Încercăm scoate la licitație. În fiecare an. Astfel încât în momentul în care cineva a luat un an de zile, știe că de acum un an de zile este terenul, îl are în administrare, face ce va dori și nu mai este acea confuzie în care forțăm mâna autorității, însămânțe și după aceea nu. Dar n-ai fost să nu îmi nimic, am însămânțat. În contract scrie că 3 luni de zile înainte să fie anunțat. A fost anunțat cu o lună de zile. Care contract? Contract la articolul 36, litera D. În același contract spune foarte clar, terminalitatea al contractului este data de. Da? Contractul de arendă, dacă este pe un an de zile, trebuie să fie anunțat cu 6 luni de zile înainte că se prelungește. Domnul Bulancea, v-am mai spus, nu este o polemică, dar v-am spus. Și credeți-mă că nu vom merge. O expertă similară v-am mai spus foarte clar. Nu dau numele, nu dau poziția. Un cetățean din, unde era doamnă? Din Vulturu, da? A avut un teren din comuna Turcia. Și a cheltuit.
Mergem la judecătorie și vedem ce hotărâre. Nu mergeți, puteți mergeți la voastră, eu știu pentru că... Dar eu mai fac o întrebare, eu care s-a făcut în agricultură. Bun, domnul, atât după 5 ani, nu mă pricep la asta. Dar de dat și poți face investiții, poți doar, poate nu e, cum să spun, tine recuperarea investiției nu e una, este doi. Depinde ce cultivi. M-am explicat, nu e vorba, aici nu trebuie cine vine și particular legislativ trebuie să înțeleagă că nu trebuie să facă investiții pe terenul rezervă. Este rezerva orașului, dar Comisia de Fond Funciar. Nu putem, este efectiv un teren pe care autoritatea, cum s-a hotărât în Consiliul, în Comisia de Fond Funciar, decât să rămână, și s-a întâmplat și înainte, decât să rămână roagă, până când va fi, dacă vor exista cardul de răzăcinare, se scoate la licitație. Dar haideți să scoatem anual. Și v-am spus și de acele recomandări la prefectură. Nu mergem pe 5 ani, pentru că după aceea, mergem pe 5 ani, bine frumos de puneți un proiect cu gârca, cu vot roșu, sau cum se cheamă, sau cu gât roșu, da? Pe 4-5 ani de zile, și dacă se întâmplă să ne zicează la Comisia de Fond Funciar să dăm teren în altă parte, o să fim bun de plată pentru că cel care licitează spune puțin. Eu am luat pe 5 ani, am depus un proiect la pe fonduri europene, nu trebuie să pe mine acum, m-am angrenat. Da? Deci, din punctul meu de vedere, eu și spun, și ca o recomandare, a nu se face afaceri pe rezerva orașului. Efectiv, este o suprafață care trebuie în fiecare an scoasă la licitație, cine vrea să vină în ea, cine nu vrea să vină în ea, și efectiv să facă o recoltă nefiind implicat într-un proiect business plan, management, afaceri sau nu știu așa. Nu putem face afaceri pe rezerva orașului. Dar că nu ne bătăm. Putem face niște afaceri pe minul de bătân și spune, luând multiservisul. Când îl vând ca persoană juridică, îl cumpăr după aceea ca primar și pe urmă vorba domnului Păturaru, care a rămas când a făcut atunci inaugurarea, a rămas crucit cum pot pe o clădire deja existentă să bagi niște posturi pe care, dacă sunteți curios, să vi le prezint public în ședința viitoare, să bagi niște posturi în care în alte localități din țară s-au construit centre de bătrâni cu etaj. Noi nu. Trebuie dumneavoastră să luăm modelul la acesta și la acesta. Nu, să înțeleg că încă o dată sunteți defaltați, pentru că discutăm de pășină, nu discutăm despre orașului. Și profit de prezența domnului Bulante și îl întreb, dar trebuie să n-am fost prezent și n-am putut să-mi răspund la întrebare. Consideră că este o investiție care se poate realiza într-un an, aceasta în agricultură. Ce nu mă duce? Adică, din punctul meu de vedere, din punctul meu de vedere, cel puțin 5 ani de zile. Tocmai de aceea am precizat și la trecută, și adică din punctul meu de vedere, proiectul ăsta nu este onest pentru niciuna dintre părți. Nici pentru Am și o întrebare la dacă participați și luați 5 ani de zile. Și vin și eu, vreau și eu poate mă apuc de agricultură la anul. Trebuie să aștept încă 5 ani de zile când am teren și eu pentru că ați luat dumneavoastră. Chiar nu ajung, nu vă ajung. Ce mai găsiți? Nu, întrebarea mea este că nu găsiți. Întrebarea mea este că nu mai în iunie și scoateți la licitație în septembrie. În alea 2 luni, cresc bălării acolo și deja ce ai investit într-un an, cel care vine după tine pierde. Vă explic încă o dată și domnului Paraschid, dar domnul Paraschid degeaba îmi pare rău să spun. Nu trebuie să veniți ca o afacere acolo. Nu vă obligă nimeni să veniți și aici, dați din cap, nu să-mi dați dreptate. Adică care să mai întrebăm, ar fi vrut să vină și domnul Georgenescu, dacă este plecat și... Păi spuneți, domnule, dacă nu mi-a spus mie... Eu am un problem cu ORL. Din toamna mă arăt, vreau teren. Nu vreau să spun. Am cer, decât să mă cer cu el. Țineți minte că dumneavoastră chiar ați venit, ați însământat și ați renunțat la el. Dar toate e o afacere, domnule. Pe cine nu face pentru asta? Păi da, dar este în următor. Dacă domnul Bugin... Dacă e o afacere solidă, cumpărați terenul. Așa nu va face. Dar afacerea este că nu face să dea de mâncare gratuit unora. Că nu fac la persoane defavorizate, nu i-a face. Fac face pentru că mai este încă o lucru pe care, sincer, rămân siderat, rămân siderat, mai ales că vine de partea unui coleg de dreapta chipurile. Ce înseamnă licitația anuală? Înseamnă efectiv posibilitatea unui venit mai mare la anul pentru autoritatea locală. Deci, efectiv, dăm drumul piedic. A doua propunerea mea era cu privire la prețul de pornire a citate și o să profit din nou de prezența domnului consilier și o să-l întreb. Cu cât închiriat, cu cât arendează hectarul de teren în piața liberă, să zic așa, de la privat, cam care e prețul mediu?
să spun, între 800 și 1000 de kilograme de grâu. 6-700 de lei. 6-700 de lei. Eu am propus Și mai de lei. Hai să vă mai explic încă o dată ce nu știu vreau și mai explicat data trecută. Atunci când facem arendare la privat, este una. Când venim și încercăm să punem arendă pe domeniul orașului, acolo trebuie să facem o evaluare. Nu puteți stabili dumneavoastră 700 de lei. Nu puteți stabili 350 de lei. Nu puteți stabili 1000 de lei. Trebuie lăsată chestii să se scoate la licitație. Se pleacă, am și spus foarte clar, se pleacă de la un 300. De cine a făcut? Dacă nu putem stabili. Dacă ați citit de la data trecută, aș fi de nu putem stabili, au nici 300. Categoria a treia de folosință. Haideți că ele au rămas nedate din tot ce a fost pe Cârșova, au rămas pe 100 de hectare, sunt numai pe dealuri, la Hătat în Giorița, vecinul Sărislazul. Este un teren foarte slab. Peste tot. Și la pe vale, la toată lumea. Deci au rămas terenuri neatribuite, care n-au fost bune. Bă, din punctul meu de vedere, să trece licitația de la 700, n-am nicio problemă. Nu am nicio problemă. Da? Și poate că la 700. Vreți? Nu știu, nu trebuie expertiză totuși. Vreau să vă spun un lucru și domnul Bolan ce aici știe. La ultima licitație s-a ajuns cu un hectar la 1000 de lei. Mai mult de 700. Nu e așa că să deci nu... E posibil plecat de la 700, nu să te ajungă la... Și atunci, spunea să spune dreapta. Nu este logic să avem în vedere și interesul autorităților locale și interesul fermierului sau celor care închiriază. Autoritatea locală nu trebuie să închiriază. Și 300 și 400 și până la urmă... Pentru de plecat, dar de pe I-am explicat și domnul Bunatea, pentru că atunci când a avut discuția... Nu, hai să vă spun, că nu trebuie bine, eu înțeleg această empatie, pentru că sunt prietenul, să pune, prietenul dușmanului este prieten, vă înțeleg mentalitatea. Dar ideea este în următor. În momentul în care și eu spun aici în fața Consiliului Local, în momentul în care domnul Bunatea vine și spune scris cu mânuța dumnealui că este dispus să ofere dublu, atunci am întrebat, cum se dispus? În plic, în săsumat, cum se dispus? Prin asta nu? Păi nu, veniți pe licitație, pentru că nu pot tracta adițional. Pentru mine acesta este un argument în plus, că prețul de la care pornim este extrem de mic. Sunt total de acord cu dumneavoastră. Populația care lucrează în domeniu spune că este să plătească dublu, înseamnă că prețul pe care îl propune este un onest. Corect. Eu sunt de acord cu dumneavoastră cu 700 de lei. Pe de o parte. Pe de altă parte, mă simt de acord să iau și apărarea domnului Bulance și să consider că durerea de un an de zile nu reprezintă o formă convenabilă. Păi dar și te obligă cineva să vii? Păi nu te obligă, dar altfel nu mai întare. Uitați-vă o problemă. Uitați-vă o problemă în nivel de Cârșova. Așa vă rog eu să vă ziceți. Am întrebat pe mulți care încearcă spații de la cooperație. Nu fac o investiție, pentru că nu o garanția că de pe 10 fiscale. Ei dau pe 99 de ani. Păi bine le-au dat orașele de coasă, ce pe 90 ani, un investitor. Și atunci de ce nu faceți căzuri? Să vezi dacă mi-a dat 10 ani de zi, aș face investiție. Deci o motivat să faci investiție dacă nu ai garanția că măcar o perioadă folosesc. Eu nu sunt expert. Mai explic încă o dată. Doamne, ce avem în pășune și azi în pășune se dă pe 5 ani de zi. Ce este în rezerva orașului? La dispoziție, atenție, nu este la dispoziția Consiliului Local Cârșova. Este la dispoziția Comisiei Locale de Fond Funciar. Mâine, dacă vine, v-am spus, dacă ne vine o hotărâre de la prefectură în care spune, dar 30 de hectare nu știu cărui vin, noi trebuie să identificăm Comisia de Fond Funciar și să dăm acel... Da? Păi, zicem clauza aceasta în contract și cel care chidează și aprobă. Păi uitați-vă, hai că întrebați ceva. Am scos la licitație, făcut pe terenul ăsta pentru ce, dacă scoate pe un an, ai face o investiție, faci pauză. Păi, cu totul și cu totul altceva. Păi nu, dar domnule, am o recomandare la este licitație publică. Nu e agricultor, dar nu vorbim de altceva, dacă nu te agricultor. Tot teren. Am uitat comunale, dai pe mai mult. Au ca principiu. Numai că asta nu este o afacere. Nu e. Păi, toate sunt afaceri. Am mai vrut să facă parcă grație. Îi dai cu un an, toate investiții. Da, atenție, acolo nu dau din rezerva orașului. Eu știu, dar la urmă ajungem tot în chestia asta, că nu pot să fac nici motivat dacă e cu felul de scurtă.
Dacă cine este cu chirie cu n-am, nu face nici pe tine apartat. Eu nu mă bag. Nu, eu din sincer. Nu vă spun ce dar n-am de vorbesc până la dar nu se face normal scoate la licitație, după ce scoate recolta, pentru că e dreptul de omul de scoate recolta. Pentru oricine de dumneavoastră, oricine ar fi, nu contează pe ala acolo. Dacă îmi permite, eu am înțeles, stăm iarăși jumătate de ori, dacă vreți să-mi și calculăm. Am înțeles că recolta poate fi recuperată. Păi când? Auziți, eu vă spun o chestie. Domnul Bujencu, eu vă mai spun încă o dată, dacă totul este teama asta. Vreți, chiar atunci, dacă tot nu înțelegeți, să pot arăta că știți cum e, înțelegem explicând sau înțelegem în niște măsuri. Vreți să vedeți că dacă domnul Bonancea dorește să-și ia recolta cu contract încheiat și pe cauză, nu poate intra și a un caz similar cu sechestrul pe recoltă? Vreți să-ți ia a doua caz sau a doilea caz? O putem face și dacă dăm așa. Cetățeana mea datorii la primărie. Nu contează și datorii. Nu contează. În de față, când s-a încheiat acel contract, da? Până se finalizează litigiul, el se prezumă că este încheiat. Deci foarte bine de-aia v-am făcut adresă și dumneavoastră că nu aveți ce să mai căutați pe teren? Deci nu doar dumneavoastră, să nu e ceva. Haideți, vă rog cu chestia da. Bine, eu am... Deci, acum nu și inițiatorul are un proiect. Domnul Valentine și o propune. Două cu prețul și cu termen de închiriere. Mă simt obligat totul să duc la aprobării noastre, prima propunere. Sunt de acord, deși... Dacă nu știu, ca inițiator, sunt de acord. Să nu spună după aceea. Dar cine e pentru 5 ani? Nu știu. Nu, vreau să zic. Da. Și garanția e că și aia recoltă. Dar nu poate asta aici nu sunt garanții că și-a recoltă. Păi dacă funcție de garanția, dacă are și aia recolta, se schimbă schimbarea. Domnul Cădean, dacă îmi permiteți și garanția a avut și Marian când... Cine e Marian? Hai că știm foarte bine. Deci dacă se spune că nu cred că intră cineva să ia recolta de acolo. Nu vorbim de lucrurile astea. Nu este de garanția că am fost aici. Nu este garanția că am fost aici și am auzit atâtea persoane că poate să-și ia recolta. Licitații până în septembrie, cel care va veni să concureze cu mine. Eu vă spun că nici în septembrie nu să vedeți o licitație, pentru că asta e, dacă nu va ajunge. De ce se dorește închirierea pe un an? Pentru că am să veniți iarăși să-i cere domnului primar Goi să vă liceați cu recolta. Dar nu e vorba. Dar trebuie să face să fie că nu am... De fapt, la ce se mă? Am fost invitat la primărie pe 10 octombrie, vin o să semnez prelungirea contractului. Am semnat fără nicio discuție. Anul ăsta am fost anunțat cu în luna septembrie pe 15 sau 16, am primit înștiințare, că deja terenul era cultivat și semănat. Ce era tot? Ați mă dus să întorc ca să vă aduc la starea inițială? Dar nu, dar va și cineva să faci la starea inițială. Păi nu va cerut nimeni. Doamne, vă e frică de ceva. Mie nu mi-e frică de nimeni, nu vreau niciodată. Dar cred că asta este onest. Își ia fiecare recolta, că și alții au cultivat și cel puțin l-au împământat. Faceți cum vreți, dar dacă mergeți așa, haideți să vedem cine are dreptate din punct de vedere juridic. Eu vă spun că la momentul respectiv, dumneavoastră nu veți intra să luați recolta, dacă mergeți pe această acțiune de fond. O să vedeți. Am mai fost un caz, să fie și al doilea caz. N-am nicio problemă, adică... Nu, dar de ce nu să nu faceți să fie bine pentru toată lumea? Ne faci mai rapid. Doamne, v-am mai spus aici, nu vă probleme, de ce vă este bine să nu să fie bine? Acum 2 ani am făcut să fie bine, când am renunțat la contractul valabil până la 31 decembrie 2022. Pentru că acel contract știți foarte bine că era ilegal dacă se strânge. Era semnat de... Nu contează, era ilegal până era semnat. Deci era semnat. Și a avut, acel contract am încheiat, să spunem și treaba să dezideze marele expert în administrație. Acel contract a fost semnat de dumneavoastră cu 2 luni de zile înainte de alegeri, fără să fie aprobat de Comisia Locală de Fond Funciar. L-am anulat în 2017, după un an și jumătate. Păi cum vine asta? Păi bine că 2016 a fost destul de probleme la primărie, Dumnezeule. Nu era problema pământului. Eu atunci... Asta ar fi cea mai mică problemă a primăriei cu pășunea și cu... Dar înainte de pășune sunt de rezerva orașului, care este preț, este la dispoziția Comisiei Locale de Fond Funciar. Efectiv, dumneavoastră aici nu faceți decât să dați un vot
exact ca și în cazul unui poziție, noi votăm doar la cunoștință. Pentru că toate hotărârile se iau și spune, eu dacă vreau, acum am zis, v-am numit membru în Comisia Locală de Fond Social, tocmai pentru că sunteți cadron și tocmai ca să înțelegi sau lucrurile. Și dacă e pe un an sau pe 5 ani, tot așa că decide Comisia. Am văzut o chestie, nu mă scuzați. Am avut așa o chestie care m-au făcut să respect locherii și au cerut subvenții pentru măsline. Când am calculat la Bruxelles, suprafața din calculat subvenții depășea suprafața întregii Grecie, a apelor teritoriale și o parte din Italia. Dați-vă seama ce... Deci asta mi se pare o problemă, nu o psihiță aici. Dar față ca cu Grecia la nivel de țară, nu au probleme. Nu, puneți dumneavoastră de garanții că dacă este, nu știu, vin și spune, dacă este normal, dacă este legal, dacă este corect, habar n-am cum. Putem să prezvedem că, domnule, se scoate la licitație și se garantează lista recolta în cazul în care e altcineva licitație. Dar știți foarte bine că, în general, la licitație nu vine unul peste altul. Dumneavoastră ați venit peste altul. Eu? Nu! Mamă! V-ați ridicat la stat la 1000 de după aceea veniți și contestați că anul de nu a fost bine pentru primărie? A fost, dar după aceea veniți să contestați licitații. Așa, nu, înseamnă că nu știți ce se discută în familia noastră. Veniți și pe ea cu drept de preemțiune de dacă a participat licitații, să mi se dea mie dacă l-a săretrat. Cine poate să facă așa ceva? De ce discută? Întrebează că nu mă primește pe mine. Păi nu, dar v-am spus că nu pe dumneavoastră, dar atunci o spunem, pentru că licitațiile sunt publice, nu? Ok. Familia noastră a ridicat și acum a ridicat pe alții, a ridicat la fel. Nu au venit alții pe dumneavoastră. Și vă pare rău? Păi nu pare rău, dar vă povesti de ce voi asta rău să spun. Adică nu v-a făcut nimeni niciun rău, să spunem din punct de vedere. Altora, dumneavoastră ați făcut chipurile altora, că omul după ce a fost ridicat, am înțeles că nici și renunță, nu? Nu. Sau cum? Explicați o dată, doamnă, ca să se le ajut Paul. La licitație au participat mai multe persoane, dintre care unul contra licitantul familiei Bulancea a ridicat la 890 sau 980 ceva în genul acesta. După care domnul celălalt a făcut cerere care renunță. Domnul Bulancea cu contestație. Domnul Bulancea cu contestație, a considerat, a fost suficient că domnul respectiv nu a plătit la timp. Nu, dacă a spus în explică, dacă nu trebuie să vă dați geamă, da? Domnul Bulancea a făcut o contestație, încât a avea suspiciunea neplătirii garanției de participare și taxe de participare și licitație. Spuneți care Bulancea? Bulancea Cornel, e vorba de mine? Firma... Haideți că reușim totuși. Am văzut că în evidență altceva. Domnul Bulancea a văzut că în evidență altceva. Nu dumneavoastră așa, dar îmi pare dacă au fost publici și familia dumneavoastră a venit și acolo că a licitat pe ea și după aceea a încercat să renunțe. Păi ăsta e mecanismul. Păi da, ăsta e mecanismul. Cine este frică? Adică... Eu înțeleg că... Da. A fost mai dificil. Da, mă rog, că pe mine mă întrebat. După ce mai spuneți așa prin volune. Haideți că stai. Spune. Nu știu cum să încep. Eu dau cel mai prost din fermier cu terenul acesta, sau în primarea realitate. M-am făcut și dacă mă dau și am făcut gâtul ăsta. Și anul ăsta e ultimul an. Și dacă nu prelungim licitația, o dați seama. Și am explicat cea mai mare greșeală. În 5-6 ani nu iar eu am explicat și dumneavoastră, nu mai nu treacă, asta mai treacă până la ce am cultivat. Ce? Nu l-am cultivat, trebuie să fim porumbe. Am zis că trebuie să fie cultivat toamna. Ce? Le-am pus în rapid, să nu contează. Nu, da, dar zic că anul să fie până la asta. Să vă dați dacă dumneavoastră profiți un proces pentru tot, nu pot să fac... Adică pentru mine, nu este pentru mine. Am propus și altceva. Nu, am propus să scoată exceptând terenul care e în litigiu până la pronunțarea... Dar eu nu sunt judecat, n-am nimic. Păi care poate vedea pe restul. Propunerea mea, deci ce dacă am iau pe lucrurile. Hai să fim onest. Scoateți 4 de jumări de neclare. Mai puțin. Lăsați putere, lăsați că nu. Face calea până ai băgat. Eu propun chestia asta. Să ne scoatem la licitație, exceptând terenul în litigiu. Și atunci am o soluție de mijloc.
și scoateți de el și vedeți ce suntem în Mai de continuare. mijloc este să îi se garanteze după o formă sau alta că și-a Nu știu. Și eu nu știu cum vreau. și vă întreb, când se va termina litigiul, domnule? Că dacă se dă litigiul peste 2 ani de zile, eu vă spun că de-aia nu intrați pe terenul rar. Nu mai e important. Are domnul, Domnul Brătian. Vreau să înțeleg că... Haideți să se... Eu sunt cetățean, dacă nu ajung la tine, nu ia asta. Eu sunt jurnalist, domnul. Vreau să întreb așa, dacă e, nu știu, eu întreb. Consiliul vostru este specifică în procesul ăsta verbal de ședință, că dacă este garantez, adică omul nu se garantează. Vine omul să-și ia de acord, dar eu întâmplă probleme? Asta putem trece în procesul verbal. Asta e despre asta, vă mișa aia, că trece, fără ca să vă spune, gata. Păi nu, păi eu, uitați-vă, noi întotdeauna vrem să luăm o poziție de fond. Domnul Bulat ar putea să-și retragă, dacă este garantat, auziți? Dar de ce nu vreți să facem așa? Scoatem la licitație terenurile care nu e litigiu, dânsul îi se garantează coda și ne trage prin cealaltă secătorii și mai întinde 2-3 ani. Că nu dați de la ce de pentru așa ceva. Ce o să vă zic? Domnul, să vă spun eu. Eu prezint că în momentul în care problema părții se va rezolva și va vedea că nu ia nimeni recordat după teren, singurul să renunță la proces. Vă spun eu. Da, mai o lungim. Dacă îmi permiteți, eu mă bucur că este și un alt agricultor aici, că ei se respectă. Nu intră unul peste celălalt. Ei, indiferent că agricultori sunt la nivel de Hârșova, ei se respectă. Nu o să vină nimeni să ia respecta domnului Burancea. Pentru că există respectul ăsta între ei. Nu știu dacă... Da, eu cred. Eu vă dau eu. Dacă nu are înseamnă că Nu garanta pentru comportamentul imbregilor, nu și-au dreptul. Poate să vedem, nu știu, domnule, e dreptul meu. Nu eu Eu gazez pentru oamenii care muncesc de adevărate la pământ. Dar mai sunt și unii care se bagă pe subvenții. Eu pentru oamenii care stau în praf, garantez. Lasă-mă cu ce funcțiune. Că au luat subvenții pe terenuri pe care nu le aveau și m-au făcut și suspendare. Un om care începe pământul și știe că la litigiu vine să liciteze, vă mai întreb și asta. Nu-i moral. Haideți să va licita dacă știe că e în litigiu? Nu-i moral. Păi și atunci de ce să nu le scoate foaia 40 de ani? Nu. Care nu sunt sub Dar dacă este în litigiu, el poate participa să se înscrie la licitație? Cred că nu. Poate? Dacă există un proces de rol... În momentul în care se tot la licitație, poate vină, de exemplu, domnul Bulancea, dacă își poate pare afară. Deci domnul Bulancea, de exemplu, nu vă mai suspendare. Și poate să vină după aceea și să îl contraliciteze pe domnul Adrian. De ce nu se va întâmpla? De ce nu se va întâmpla, domnul? De ce domnul contralicitație? Da. Domnul Adrian trebuie să vă contraliciteze. Păi ăsta e problema, că nu a venit nimeni. Dar poate să vină și altcineva. Dar dacă vine unul din afară... Haideți, fără. Corect? Este libertate. Doamna secretar, vă rog. Da, ideea să vorbim voi. Nu, haideți să... În procesul vreau să scrie acolo că se duce la țară și are cota? Ce? În procesul vreau să scrie. Ce zice unul, dar nu-i hotărâre. Opinie, o diferență. Ce garanție, opinia mea nu e o garanție. Vreau să vedeți. Eu vă spun că din punct de vedere juridic, acum este un pic între Știu. Dar din punct de vedere juridic, contractul este încheiat. Dacă credeți că eu am vrut să ajung aici? Păi, dacă eram așa... Nu vă anunțat. Septembrie, dacă știam. Nu vă anunțat. Doar ceva vreau să mă zic. Să faci la licitație de 2 săptămâni. Ce vrei, da? Tu zici că tu teme comun. Pentru... Sunt obligat, așa n-am zis obligat. Și recoltezi când? În septembrie. În septembrie de făcut altă contract. Altă licitație. Păi asta vrem să-l aducem în 2021, nu? Vreau să-l aducem la anul acela, să-l aducem pe toate la anul agricol. La anul agricol, de-aia spun. Ca să nu mai existe nebunia aceasta, pentru că știți care e treaba, vă spun la modul foarte simplu din punct de
cerere juridică, dacă sunt să discutăm și pare rău pentru că poate nu. Nici nu mă interesează pe mine ce plantați dumneavoastră. Pe mine mă interesează, sau pe dumneavoastră să mă interesează dacă aveți jurist, să vă țineți evidența contractelor și în momentul în care și se apropiat de sfârșit, să veniți să vă întrebați. Acum, pentru că și este întâmplat dinainte, nu doar dumneavoastră. Veniți, plantați și forțați mâna autorității locale să vizităm mai departe terenul. Nu este corect, oameni. Păi și omul acela are de 5 ani și... Păi știu, dar nu vedeți că i-am explicat omului de acum vreo 2-3 ani de zile. Și a spus, doamne, nu mai face. Am greșit eu acum 6 ani, mi-am dat angajament. Nu, eu vă de când am venit și am discutat. Din punctul meu de vedere, nu mai faceți afaceți pe rezerva orașului. Pentru că nu se știe ce se poate întâmpla și câți bani, dar cât spunem, ipotetic. Cât aveți dat în Nu, că ne trezim că vine unul și vă ridică la licitație. Eu am înțeles că e o problemă aici, dar eu am găsit, am propus o amiabilă. O faceți, scoate la licitație și a terenul ăsta, dacă îi garantează recolta. Păi am spus, la venitul dar de ce întotdeauna numai o variantă? Pentru că a doua oară și discută, nu pot afla 2 noaptea. Știți că mâine am mult. Dar la trecut a fost 23 ianuarie, 24 a fost liber. Dar gândiți-vă, nu întotdeauna mă solicită, mai eu câștig. Dar din câștigă și nu câștigă cealaltă. Domnul Diabla spune ceva, da. Vreau să întreb așa, în calitate de consilier local, vreau să înțeleg așa. Dumneavoastră, terenul care aveți dumneavoastră liber și care poate fi scos la licitație, din punctul meu de vedere, nu este blocat de acest teren. Deci dacă se dorește să scoate terenul la licitație, poate scoate. Ca să știți, n-ai nicio legătură cu Consiliul Local. Ce facem noi aici? Discuția pentru terenul la drumul, cum așa, 40, 30, 20, X suprafața, nu doar. Nu ai nicio legătură cu dumneavoastră. Adică să zici că nu-i vinovat Consiliul Local. Dar nu, ca să votul ăsta contează. Este aceea votăm terenul cu domnul Bulanca. Avem de aici și mică concluzie. Nu suntem de la 10 sau 10 sau 50. Noi discutăm 100 tot terenul rezervă oraș. Nu putem să facem asta. Pentru că asta vreau să spun ca să înțeleagă. Noi nu putem să facem în rezerva orașului pentru că nu sunt... Rezerva orașului este de... Pe doamnă. Noi facem toată rezerva. Că după aceea, în funcție de... Acolo sau aia să ducem în funcție de timpul să zicem... Tot e parcelată, că nu iau 100 la în grup. Da, domnule, dacă am să spun că nu e parcelată. Eu nu pot scoate... Eu nu pot scoate 40 de hectare de rezerva orașului. Acum 30 de hectare de rezerva orașului. Dar nu iau 100 dacă nu iau. Pentru că nu de ce hectare. Nu, păi fiecare face... Dar dacă se scoate la licitație și oamenii se înscriu, că sunt 5, că sunt 10, sunt lotizate, fiecare agricultor participă la licitație pe suprafață, o anumită suprafață. Asta nu înseamnă că ea este lotețată acea o suprafață de hectare. Deci ei participă la licitație, unul pe 10 hectare, unul pe 5, unul pe 50, sau cum este, fiecare are tot la licitator și participă. Puteți câștiga dumneavoastră tot la dumneavoastră, dar altă zonă poate câștiga cineva. Dar licitația se face divizat. Licitația se face divizat. Asta nu impune că e obligatoriu să fie suprafața în modalitate. Asta e niște limite. Eu am o întrebare. De ce n-ai expirat contract și până acum dumneavoastră ați plătit sau dumneavoastră ați plătit statul prezent? Da. De când ai expirat? Da. Verificat. Nu, întreb. Da. Nu, azi am venit o scrisoare, el a zi adus plata atât. Bun. Pentru anul agricultor 2009. Bun. Întrebarea mea este, în ce bani, dacă aveți contract expirat? Dar nu cred că s-a plătit. Pentru că contractele sunt pe termen, la termen. Când mai expirat contract? Când mai expirat contract? Bun. De anul trecut și până la ați plătit un an? Ați plătit nimic? Vreați ați plătit? Da. Și de ce ați plătit dumneavoastră? Ca să portați tot așa autoritatea locală, eu am plătit 30 la ei. Nu se poate să primar. Dar nu dar contractul ce să poți să primar? Până în septembrie, pentru că dacă s-au dus la carterie și trebuie să fie dacă s-au dus la carterie acolo, plătește în baza cărui contract. N-am vrut să spun asta. Am primit înștiințarea pe data de 6 februarie, în care apare 4.600 și ceva de lei pentru 2020 taxă teren. Am plătit-o, l-aveți banii în la trezorerie. E imposibil
Dacă i-a venit doamnă ce vorbiți. N-am luat Eu vă recomand așa, nu mai vorbiți, vă notați și veniți care. Legal proiectul ca fața asta din rezervă este pentru asta. Cu alte cuvinte, iată, asta e o garanție, oamenilor. Ca plătiți. Dumneavoastră aveți o rezervă. Dacă vă întrebați pe mine, nu știu cum s-a înregistrat și chiar voi verifica. Nu e pentru Dar, dacă gata, comentăm așa... Dar de unde știe suma? Că nu știu ce are. Dacă omul spune că nu, cum să spuneți că nu? Gata, nu mai e nimic. Avem mâncarea la Dar e fel. o garanție a faptului că dacă a zis până acum, Da. Acum haideți că o lungim și văd că a fost. Eu, da. e de la 700 de lei. Păi nu, am făcut două propuneri, dar acum ai înțeles. Mai e una. A treia e cu noroc, da. Faptul că am văzut punctul acesta, că am văzut discuția în această direcție, după părerea mea, este o chestiune profund imorală și suspect ilegală din punctul meu de vedere. Eu o să mă abțin de la acest vot. Nu se pare normal ca votul pe un proiect de hotărâre să depindă de negocieri care au loc între partide. Dar nu este negocieri de... Se garantează, nu se garantează, mi se pare că nu toate de influență, se întâlnește toată... Eu vă spun așa cu parte de colegi, eu vă spun așa, eu vă spun așa foarte la așa, aș vrea să consemneze, eu se consemneze bine de la așa, dar vreau să se consemneze faptul că domnul Paraschil vine și spune că îi se pare suspect de trafic de influență. Să vreme condiționăm afirmația de garantarea stării de călte, adică ce facem aici? Ori votăm așa la reacția la interesul. Nu, eu vreau să gata, m-am înțeles. Vreau să vă spun în felul următor. A făcut o afirmație și mi se pare... Am dat timp? A făcut o afirmație în Consiliul Local. Eu vin și spun așa. Domnul Paraschil, vă solicit să faceți o plângere pentru trafic de influență, că aveți această suspiciune rezonabilă pentru un codul penal. Astăzi, dacă nu veți face această plângere pentru ce spuneți dumneavoastră, vă solicit ține de obraz, de moralitatea care aveți, la următoarea ședință cele spune Consiliul. Da, o să pentru că ori facem, nu vă mai gândiți că s-ar putea să vă gândiți degeaba. Ori faceți niște afirmații bine fundamentate și le susțineți mai departe. s-a registrat o discuție rezonabilă pe care mi-am formulat eu, cred că poate să-și o formuleze și alții. Cu siguranță, un mare gur la administrație, dar vă solicit dumneavoastră, nu ați schisă geata altfel. Nu sunt schisă geata dumneavoastră. Vreau să fiu partaj la așa ceva. Haideți că dialogul primim monor. Înainte de a se vota, vreau să spun că n-am vrut să se ajungă aici. Cred că e prima oară când am conflicte cu primăria. Am investigat în interes, sper să-mi iau recoltă și după aceea să poată licita sau garanția, cum s-a spus mai devreme, că să-mi iau recoltă, apoi să vină licitație, dar n-am vrut să se ajungă aici. Eu mai spun încă o dată, fără nicio supărare, nu este nimic, niciun studiat, niciun trafic de influență, niciun efectiv poate în licitație în fiecare an, să intrăm o dată în normalitate și închid se adeverește în taxa, dar nu știu de ce, postului de hotărâre. Da, mulțumesc, arestați. Acum ar fi violent să vină un studiat în fiecare. Acum, ceva gândul care am fost probleme, nu, dar de treabă. Bun, acum dacă l-a retras, eu vă dau cuvântul meu, dacă mă credeți. Nu, că pentru oricine ați votat, la fel cum voi vota și acum. Pentru oricine, n-am nici care voi. Așa mi se pare. Nu, pentru oricine din noastră. Pentru că promit este asta, nu am nicio treabă. Bun, atunci cine-i pentru? Dacă nu mai avem. Pentru stabilitate, pentru ce? Cine-i pentru? Nu mai la totul. Abțineri. Câte sunt? 7 împotrivă? Atunci să ieșim până la 16, nu? Domnul Paranghel? Și egalitate. Păi da, dacă e. Bun, mergem mai departe. Da. Proiectul de hotărâre privind aprobarea ridicării OAT Orașul Cârșova în programul Spații Verzi, componenta Spații Verzi Urbane, înființarea... Nu, poate era Consiliul de Administrație. Nu, mai avem...
Era pe ordinea de zi 14 la mine. Formă încălate două, da. Consiliul de Administrație și Stabilitate. Proiect de hotărâre prin înlocuirea unui membru în Consiliul de Administrație și Stabilitate pe ceva reprezentant al Consiliului Local. Ai citit dumneavoastră cu un nevoie aici? Auzi aici, așa e. Da, știi, că nu l-am eu aici. Că am zis că vom avem două de formea asta voi intra. Proiect de hotărâre prin înlocuirea unui membru în Consiliul de Administrație a Călor și Clujul reprezentant al Consiliului Local. Hotărăște articolul 1. Se înlocuiește un Trăia Dimitrie, reprezentant al Consiliului Local și Consiliul de Administrație a Călor și Clujul, ca și membru titular, cu domnul sau cu doamna pe care trebuie să Articolul 2. La data prezenței se aprobă orice altă prevedere contrară. Articolul 3. Hotărârea va fi comunicată compartimentelor și celor interesate pentru conformare, va fi la Consiliul Publică prin afișare. Dacă doriți să plecați, sau dacă vreți să faci. Mie mi-a greșit, clar. Da. Trebuie să le propune, nu știu. Eu o propun pe doamna Buca. Doamna Buca, pe doamna? Buca. Cum credeți? Dacă a plecat să mergi într-o de la PNL, dar nu putem mai. Vrei să propun că... Nu mergem cu meu, că n-avem proiectul ăsta la Am puțin retractat. Nu știe nicăieri? Dacă mai sunt propuneri, dacă nu mai sunt ca să nu rândiți, se pun aprobării votului dumneavoastră, propunerea făcută pentru acest membru al Consiliului Local, Consiliul de Administrație Asistare. Cine este pentru? Dacă zice că e legal, nu mă pice. Abțineri? Împotrivă? Deci am avut 16. Da, dacă nu scrie că e din PNL, eu m-am gândit la că, sincer. A plecat din PNL. Nu e că... Nu m-am gândit, serios. Așa, dar pentru diversitate, pentru... Cum spun eu? Proiect de hotărâre de aprobare a instituirii orașul Cârceva, în programul spații verzi, componenta spații verzi urbane, înființarea, reabilitarea sau amenajarea unui spațiu principit a școlilor sau drepturi de orașele țării, pentru proiectul crește verde. Hotărăște, articolul 1. Se aprobă acordul AT orașul Cârceva în vederea colaborării cu Asociația Analize de Spațiu Cârceva, școala gimnazială numărul 1 și TC, AT, Gături și Adunăvești, SRL, pe parcurs derulării proiectului crește verde. Articolul 2. Se aprobă punerea Articolul 2. Se aprobă punerea la dispoziție pentru realizarea proiectului a terenului aferent imobilului școala gimnazială numărul 1, suprafață de 4.070 de metri pătrați, identificat cu numărul cadastral 102.404 și instablat în cartea funciară numărul 102.404 Cârceva. Articolul 3. Se desemnează doamna Giovanna Maria din partea UAT Oraș Cârceva pentru colaborarea cu Asociația de Spațiu Cârceva și școala gimnazială numărul 1, în vederea acceptării și implementării proiectului menționat la articolul 1. Aia te auzit că vorbeați parcă. Domnul președinte, tocmai din asta? Păi tu mai văd deja și din colegii mei, dar și mie mi-a spus observații, nu sunt dreptate, nu acum acest. Se spune obiectiv. Proiectul 2. 2 după ordinea de implementare, că prima a fost validarea, în 2. După implementare, prima a fost implementarea, primul la o ședință de aia. Și care e problema? Articolul 4. Hotărârea va fi comunicată compartimentelor și instrumentelor interesate și va fi adusă la cunoștință publică prin afișare. În discuții, întrebări, dacă nu, se pune aprobări, dacă nu, v-am văzut, cine este pentru? Mulțumesc că abținere, împotrivă, nu. Cu abținere în domnul Dia, da. Proiect de hotărâre privind aprobarea parteneriatului între orașul Cârceva, Asociația Părinți, Carții și Liceul Teoretic Ioan Cotobu, în vederea implementării proiectului Un Copac, o șansă pe o școală verde, din cadrul programului Spații Verzi, componenta de finanțare Spații Verzi Urbane. Hotărăște, articolul 1. Se aprobă acordul AT Oraș Cârceva în vederea colaborării cu Asociația de Părinți, Carții și Liceul Teoretic Ioan Cotobu, pe parcursul derulării proiectului Un Copac, o șansă pe o școală verde. Articolul 2. Se aprobă punerea la dispoziție pentru realizarea proiectului a terenului aferent imobilului Liceul Teoretic Ioan Cotobu, suprafață de 8.177 metri pătrați, dedicat numărul cadastral 100.905 și inauguratul în cartea funciară numărul 100.905 Cârceva.
Articolul 3 destinați doamna Silvestru Ana Maria, din partea OAT Oraș Cârșoară, cu colaborarea cu Asociația de Părinți Carcini și liceul teoretic Ioan Cotovu, în vederea accesării și implementării proiectului menționat la articolul 1. Articolul 4, hotărârea va fi comunicată cu partenerilor și cu interesate și va fi la Consiliul Public obiectul afișare. Îmi cer scuze, vreau să fac o rectificare, nu pot să dau. Deci la articolul se aprobă acordul OAT Oraș Cârșoară în vederea aprobării parteneriatului. În locul colaborării trebuia aprobării parteneriatului cu asociația. Deci în... La 2, la bugeta 2, la care am votat deja. 2 de pornire suplimentare. Asta e votațică, o foto. Nu, asta e ultim. Deci în vederea parteneriatului... Păi UAT-ul era pe ăla. UAT-ul era la ministra... La 2-lea, ce înainte. La ambele, pentru că este același gen de proiect. Este un proiect din Mor România. Da, știm. Da. Deci am două. Da, Deci e școala 1 împreună cu primăria și cu asociația de părinți. Nu, asta și mai a intrat în parteneriat cu societate. În cadrul proiectului vor amenaja spații verzi în curtea școlilor. Practic vor reabilita spațiile verzi care sunt învechite și va de capul lor. Așa, vor cumpăra mobilier. Da. Și la școală, la liceu, probabil că fac Dacă sunt întrebări sau precizări suplimentare, bănuiesc că... Aveți un aprobări în acest proiect. Mulțumesc. Abținem, avem împotrivă 16 pentru. Diverse, acum am discut, cred că să începem să nu fiu eu subiectiv cu partea asta. Și am discut ceva mai mult. Nu, nici nu. Da, vreau de aici, de nu vezi. Păi nu, că a zis că se fac așa să termine acolo. De regulă primar vorbește și asta-i treabă. Atât de mult sunt dacă... Dacă mai am de lucrat la proiect, domnul Cotărești pleacă acasă? Eu, doamne, felicitări, doamne. Dacă mai sunt, dacă aveți... Nu doar decât să spun că mâine, în sfârșit, mâine... Trebuie să spun, doamne. La ora 12 vom semna contractul privind reabilitarea școlii vechi și transformarea în muzeu și acasă pedagogului în bibliotecă de carte. Țineți minte că spun cu subiect și ridicate deja știți din lucruri. Au fost chemați să vadă de ce nu se face, deși le-am explicat foarte clar că în cazul acestui proiect de reabilitare avem și componenta de asfaltare a spre cele școala veche de unitate. Când străzile se asfaltează, este clar că proiectul merge, doar că aici discutăm de o clădire de patrimoniu. Licitația a fost îngreunată. În condiții normale ar fi trebuit ca în cel târziu jumătatea lunii septembrie 2019 să fie semnat contractul, constructorul. În condiții normale, cum se întâmplă în România, iată că am fost aduși până mâine, în februarie, și vom semna contractul la ora 12, chiar este o bucurie pentru mine. Și acolo, convine, nu convine, se va face muzeu. Așa trebuie. Nu școală, că n-are cum. Nu are cum școală. Știu că vreau să vă spun la bucuieri și reclamatica asta. Vreau să vă spun în felul următor. În momentul de față voi căuta, pentru că are să spunem 2000-2008. Sunt documente care sunt dispărute din primărie. Nu știu din ce cauză. Așa e motivul pentru care nu găsesc proiectul de hotărâre prin care primarul la o respectiv nu pronunț numele în 2001. Dar vă aduceți aminte, a venit cu un proiect de hotărâre prin care a solicitat să demoleze școala veche. Am de la domnul profesor Nicolae. Clasa de patrimoniu 2. Da. Știu că am și eu. Am de la domnul profesor Nicolae. Am intervenția dumnealui și și-a făcut o rezoluție. Intervenția mea în Consiliul Local Cârșova în 2001.
când domnul primar nu-i pronunț numele, a inițiat hotărârea Consiliului Local de demolare a clădirii. A respins propunerea de către Consiliul Local și a fost susținut de domnul Marinescu Ion, care a apărat cu clădirea. Undeva în 2001 nu găsesc acest proiect de hotărâre, pentru că aș vrea să... Dar îl voi găsi. Nu îl găsim aici și găsim la prefectură. Nu, că a rămas proiectul, a fost respins. A fost respins hotărârile, le găsim. Proiectele, nu le găsim. Da, nu le găsim. În 2006, vă aduceți aminte, vă reamintesc eu? Ok? Ok. Ce bine să țineți de și regulare. În 2006 s-au zidit geamurile, peretele, cum să le spunem, școlile. Nu de mine, nu de dumneavoastră, sau de cineva atunci. Da, în curătate, mai puțin. Eu am trimis o adresă, că mie mi-a imputat clădirea aia și am trimis adresă documentată, Marșal Nicolae, de vreo câteva pagini, care arăta că protejarea clădirilor de patrimoniu iluminat este sarcina expresă a primarului. Pentru că mi-a vrut să-mi impute clădirea. Și am reclamat de la inspectorul de stat de construcție, nu se răspundă. Pentru că m-am dus pe lege, m-am consultat și am făcut adresă, cred că mai am la școală, corespondența, că aveam grijă corespondența cu primăria. Nu, corespondența cu primăria era specială, pentru că nu niciodată mi se imputa să nu-i comunica. Este expres obligația primarului pentru că și mai erau două clădiri, clasa de securitate 2. Și de la Pură și de la nu știu mai cine, și Nicolae, măsură oficială, care a trebuit de clădire. Vreau să vă spun că această clădire, categoria a doua, această clădire și dacă, știu eu, după 5 ani de zile are monitorizare, nu? Dacă va dori cineva să o transforme din nou în școală, cum aderează, cred că sunteți în măsură să dați explicații pe din punct de vedere tehnic și din punct de vedere cerințelor Ministerului Educației. De siguranță, de rezistență, de așezare pe lumină, pe înălțime și pe toate. Știu că am luat o bucuiară și am mai puțin. N-am fost părere, am fost experți de șeful Academiei de Arhitectură de la Iomingu din București, a fost și expertiză internațională, a zis de sol. Deci nu părere mea că e probat. Era la 110 cm, se face pe tot argilos chestia asta. Și așezarea nu se mai face pe cum spune, poziția. Numai pentru ateliere sau cabinete era posibil la face. Și mâine voi informa pe cetățenii și veți vedea, dacă doriți, puteți vedea și mâine înainte de oricând, pentru că sunt publice, să aveți acces neîngrăjit, care și puteam solicitat să de voi sau... Nu știu, paluiesc, este bine, nu știu. Da? Dar dacă nu veți dori să veniți la primărie, oricum voi posta fasadele școlii și acasă ce dau. Și mai era și spălătoria, acum cu niște poze, a făcut mie, nu știu dacă mai am făcut, nu cred că mai am poze, că le-am făcut. Spălătoria care s-a văzut apropo și un vece de sus. Am văzut că spuneți de spălătoria comunală. Nu, spălătoria de la înainte. Care cost, ne-a costat nu știu cât, dar nu o găsesc din Soveja pe acolo. Nu, era acolo o cameră, o căsuță. Informat să veniți și am să vă explic cum s-au dat niște bani pe o spălătorie comunală în Soveja. Comunală, doamne, public. Comunală și da, când de-aia mi-a venit. Da. Deci asta vreau să vă spun că mâine la ora 12. Voi nu vreți să mergeți. Deci cu care nu vreți să mergeți. Dar chiar mă bucur de clădire, că am avut și o... Avem o expertiză tehnică la stadion, pentru că acolo constructorul și cabine ca dat parlament și am lăsat pe gaură, nu pe toată lucrarea. Asta, dar mă rog, vreau să nu înțeleg acum. Vreau să mai zic o dată, pentru că se anunță în spațiu public, că nu s-a mai construit blocul la Anelea, mai spus, dar o spun și pentru colega noastră, nu am intrat acum. Nu s-a mai construit blocul la Anelea pentru că nu are autoritatea bani. Nu. Blocul acela este construit de Agenția Națională pentru Locuințe. Nu construim noi, e construit și Agenția Națională pentru Locuințe, punct. Faptul că s-a oprit anul respectiv a fost neînțelegere între constructor și Agenția Națională pentru Locuințe, ca urmare a reactualizării indicatori tehnico-economic, în baza ordonanței 114, da? Da, care da. În altă ordine de idei, vreau să vă spun că ce a pățit Agenția Națională pentru Locuințe, să spunem că am pățit-o și noi cu stadionul. Da? Deci acolo nu stau oprit lucrările pentru că nu are autoritatea locală bani. Nu. Acolo lucrările stau oprit, vă explic dumneavoastră, pentru că ai stat colegilor și nu vă explic.
Pentru că acolo, efectiv, constructorul de când a intrat, mă rog, s-a ieșit din iarnă, nu a mai venit, nu a mai vrut să mai lucreze. Am fost cu doamna Carmen și cu doamna Mihaela, am fost la Tărăraș, acolo unde e centru transfrontalier. Și am spus la autul respectiv, era pe că în luna mai, la aprilie mai, nu mai lucrează. Vrem să evident contractul, care comandați început să tragem de ei, hai, că poate terminat, am dat, am putut până să nu se mai poate. Și nu au mai venit domnul primar. Da, nu au mai venit deloc, efectiv, nu au mai venit. Aici puteți dumneavoastră, aveți o expertiza tehnică. S-a făcut expertiza tehnică, acum proiectantul lucrează la restul de executat. Și urmează ca, nu pot să păcând, cred că numai vom scoate pe tica pe iarăși la... Da, sper că în 2 săptămâni și lunii martie să ne vină expertiza efectiv. Expertiza e... Da, nu, să vină indicată de către proiectant. Dacă expertiza proiectantul vine și face un nou proiect, ce mai este de făcut, cum trebuie făcut, actualizat cu indicatorii în context. Îl văd scoate iar la licitație și să dați Dumnezeu să vină altcineva și să continue de unde a luat. Deci toate proiectele sunt, unele sunt stopate, dar nu sunt încheiate, nu sunt terminate, nu sunt puse pe... Unde vin la primărie. Așa este. Până domnul, legat de prima de școala veche. Eu nu vreau să mai spun mai mult de la aici. Poate sunt doamna dacă a lucrat în perioada respectivă. Spuneți că a fost proiect de reabilitare școlică, cu păstrarea destinații, cu construirea unei săli de clase. Nu e posibil. Da, Domnul, asta e de la domnul Chirițiu, spun că mi-e frică. Am văzut că dar nu mi-e frică. Nu, uite care e treaba. Am fost la experiență, mă dezbuc cu Paloma, cu cineva care va primi institutul cetățean de onoare. Și am zis, domnule, sunt experți internaționali, sunt arhitect șef, de calculație federat, nu mai poate fi. Și altă prostie, atâta mai puțin. Când a fost făcută școala asta acolo la centru, bazinul populației, era partea aia. Acum, blocurile și-au făcut ca brosul elevilor să mai fie în zona aia. Nu mai poate fi. Nu corespunde clasei de securitate 2, are aranjare nord-sud, este foarte înaltă, și nu avem nevoie de securitate. Nu mai corespunde nord-sud clase. Aduce niște documente. Da, da. Da, a realizat un proiect pentru reabilitarea școlii vechi, care presupunea păstrarea destinației, reabilitarea... Nu e adevărat. Era, a implicat că există procese verbale și care sunt decorat, vorba cu comisie, eu am fost... Haideți să mai spun nouă, a pus o întrebare, pentru că, probabil, a fost nimic cu dumneavoastră, ca nu simt ca informația asta și... Da, nu mai puțin. Până vă răspunde doamna Carmen pentru că era, și după aceea dacă dorești și domnul Brăteanu pentru că a preluat, să spunem, acest proiect, dacă ar fi existat, eu spun așa, că ai fost numai de ce din partea și spunea de fiică. Nu de fiică, dar m-am văzut la un exact și tocmai de-aia nu neapărat. Dar ideea este felul următor. Dacă spune că există proiectul, știu foarte meticulos pe domnul. Eu am documente din 2011, din 2010, de la care am lucrat. Un proiect atât de mare și frumos. De ce nu zic așa? Răspunsul este că nu există. Nu, există proiectul tehnic la faza de dare la data respectivă, ceea ce pot să vă spun că nu era liceu, era universitate, deci vrea să fie calculat în o universitate. Universitate, deci vă spun clar. Era articol așa. Pot să vă spun că la data respectivă proiectarea a costat în bani de 3 miliarde. Păi nu că... Detalii mai sunt că poate da domnul Sobiatic că nu i-a luat proiectul tehnic la data respectivă. Așa. Acel proiect tehnic, mă lăsați să spun până la sfârșit, da? Deci, acel proiect există, cred că acum aici la arhivă. La un moment dat, când domnul Hașote era ministrul culturii, domnul Nădrag a mers cu acel proiect la domnul Hașote. Domnul Hașote i-a spus clar că nu poate pe o clădire aflată în patrimoniul național, cultural, să poată face o extindere, că era cu totul arătat clădirea, nu se vede dacă da.
Și nu s-a putut face nimic. Am încercat cu același proiect pe POR 2007-2013, cred că prin 2010, să le punem la ADR și a primit respingere totală. Am mai încercat cu același proiect să mergem pe fondul Norvegiene la fel. Da. Așa și... Am încercat, dar vreau să vă spun că doamna Carmen la două primașii, cred că în sufletul Dumnezeu a ținut totul cu noi. Pentru că încercați să se punem pe PNTL, să se punem... Ministerul Dezvoltării la responsabilitățile. Și atunci am zis așa, legat de treaba asta, sau doar... Păi categoric, ce a zis domnul Budic de la noi expresii. Nu există document scris, la fel cum nu există niciun document scris, cum a spus domnul respectiv, că au făcut așa. Am pretenția de la dumneavoastră că am pretenția că sunteți un tânăr care va încerca să-și ghideze copiii după anumite principii. Băi, când vine cineva și vă spune, aveți două variante. Să-l credeți o de bună, sau să spuneți, doamne, arată-mi și mie ce să spui. Păi nu veniți pe sistemul aruncat piața, până în fac o analogie. Aruncați piața în apă și să faceți în piața în apă. Mergeți acolo unde zi la spus. Păi nu, dar de ce mă întrebați? Dar e justită. Doamna mi-a confirmat că există. Păi da, dar după aceea nu va confirma și partea ei. Dacă ceream domnului Ghidă să-mi prezinte, mi-ar fi prezentat că există. Întrebarea mea era de ce nu s-au finalizat acest proiect. Dacă a fost avansat, deci era un proiect de extindere. Clădirea era în patrimoniul cultural. Ministerul Culturii nu a aprobat. Da, caut și o documentație. Și acum ce pot să fac? Am fost nevoit după aia, domnul Brăteanu poate și amintete, ca în momentul când au apărut proiectele finanțări pe România-Bulgaria, să schimbăm proiectul, să facem... Nu a aprobat verbal, adică nu trebuie... N-am avut aviz de la Ministerul Culturii. Ministerul Culturii nu a extras. Păi nu stă. Orice fel de proiect nu spune. Dar a fost o vizie bazată din experți internațional. Nu m-a luat pe mine. Eram consilier PNL și pe mine nu m-a luat. M-a invitat inspectorat și ce caută cu gente. Și au zis, invitat să mă duc directorul școlii. Cum a zis în ședii poziție, am plecat și am vrut două băci. Ca să mă acuze pe mine că asta e o politică că din cauza mea nu se mai face școala acolo. De câțiva ani de zile, de când descoperim un dădeac și acum cu proprietatea din Bulgaria, nu s-a pus problema să nu meargă înainte cu proiectul ăsta. Dovadă ce spune domnul primar, s-a saltat tot în proiectul ăsta, tot asfaltul ăla care s-a făcut pe aici pe străzi, tot în proiectul ăsta. Dacă nu s-a amintit de asfalt, deci nu s-a abandonat niciodată proiectul. Nu s-a destrepit. Dacă tot ați amintit de asfaltare, am primit foarte multe sesizări de la minister, de la nu știu ce, proiectul la care, de la DNA, proiectul la care s-au făcut asfaltări în 2015, da? Știm și cine sunt, cine e plângăciosul. Ieri a venit, Aseară a venit la Ministerul Dezvoltării, că în urma controlului expertizilor efectuate tot. De 3 ori alte care acum eu vă pot... Dar mai permite 2 ori că a făcut un schimb de persoana respectivă. Acum eu vă pot garanta că aceleași persoane care au lucrat în 2015 au lucrat și în perioada 2016-2020. Dacă erau profesioniste în trecut, nu cred că sunt acum, ce scuze, neprofesioniști sau infractoare. Că primarii se schimbă, se vede, primarii se schimbă. Dar funcționarii rămân. Da? Nu este care trebuie să demonstrăm... Se schimbă și e o listă, circulă o listă, noi funcționari. Da, bun. Corect? Nu, la diverse numai. Mulțumesc. Mai dau și pe un incidere, o străzilica, care era ceva de bibliotecă. Care documente? Nu m-a venit pe mine că... Dar și cu... Deci oricum de acolo, mă văd de anul trecut acolo, că... Dar vreau să caut proiectul acela. Dar vreau mult mai interesat să caut proiectul să
100 de hotărâri privind demolarea din 2001. Dar n-avea voie să mai. Păi? Nu avea voie de mână. Păi nu, păi aplicat, dar nu mai e decât Păi nu demolezi obiectiv patrimonii. Dar o să-l facă, O așa pentru că Nicolae, ca să